Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vă arăt cum fac eu mărdenele cu brânză. Pentru această rețetă avem nevoie de 500 de grame de făină, 500 de grame de brânză telemea de vacă nu foarte sărată, pe care am ras-o, 150 de grame de unt, 300 de ml de apă călduță, un ou, jumătate de linguriță de sare, o linguriță cu oțet și o linguriță cu griș. Peste făină punem sarea și amestecăm. Apoi punem apa, oțetul și amestecăm bine. Trecem la frământarea aluatului cu mână. Punem aluatul pe blatul de lucru și continuăm cu frământarea. După 10 minute de frământare, am obținut un aluat elastic și nelipicios, pe care îl vom lăsa 10 minute să se odihnească. Cât timp aluatul stă la odihnit, tăiem untul în 8 părți egale. Și îl dăm deoparte. După ce aluatul s-a odihnit, îl împărțim în 8 părți egale. Apoi formăm câte o bilă din fiecare parte. Pe care le vom lăsa încă 10 minute să se odihnească. După ce s-a odihnit aluatul, punem puțină făină pe blatul de lucru și întindem fiecare bucată într-o foaie subțire. Ne mai ajutăm de puțină făină. Întindem foaia cât de subțire putem. Apoi punem unt pe foaie și îl întindem. Întindem bine până la capete. Acum împăturim.
și punem pe farfurie. Procedăm la fel și cu celelalte bucăți de aluat. Acoperim farfuria cu folie alimentară. Și dăm la frigider pentru minim o oră. Între timp pregătim umplutura. Peste brânză punem grișul și oul și le amestecăm. Luăm umplutura și o punem la rece până ce o vom folosi. Am scos aluatul și umplutura de la frigider și acum ne vom ocupa de formarea merdenelelor. Presărăm puțină făină pe blatul de lucru și luăm câte o bucată de aluat. Punem făină și deasupra și întindem aluatul într-o foaie. În mijloc lăsăm foaia puțin mai groasă. Luăm din umplutură și punem pe mijloc. O întindem. Apoi împăturim aluatul dând o formă pătrată merdenelei. Întoarcem și punem într-o tavă tapetată cu hârtie de cop. Procedăm la fel și cu celelalte bucăți de aluat. Am terminat de format merdenelele, acum luăm tava și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 200 de grade. După 25 de minute, merdenelele s-au rumenit frumos, așa că le vom scoate de la cuptor. Le lăsăm să se răcorească puțin, apoi le putem servi. Haideți să rupem una să vedem cum arată și la interior. Mă bucur că ați urmărit această rețetă. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Vă mulțumesc!